Astăzi vă purtăm prin inima Innsbruckului, de la băile termale spectaculoase de la Aquadom, la plimbări prin centrul vechi, acoperișul aurit, coloana Sfintei Ana și impunătorul dom Sfântul Iacob. Istorie, arhitectură și momente de liniște, toate într-o zi plină de descoperiri. Hai cu noi în această aventură prin Innsbruck! Salutare, dragilor! Noi suntem Bugibii în vacanță. Suntem un cuplu pasionat de călătorii, de aventuri și de locuri ascunse care ne-au captivat inimile. Pe acest canal vrem să vă arătăm lumea prin ochii noștri, să descoperim împreună colțuri de rai, culturi fascinante și momente de neuitat. Așa că, dacă și tu iubești călătoriile, abonează-te și haide să trăim aceste experiențe magice împreună. Bună dimineața, dragilor! Suntem la Aquadom, un spa cu băi termale situat în localitatea Oberlangenfeld, sper că bine pronunț. De la cazarea noastră până aici am făcut aproximativ o oră cu mașina. Noi am achiziționat biletele online din timp și am plătit undeva la 43 de euro de persoană. Nu știm exact dacă avem voie să filmăm în interior. Așa că, în situația în care se oprește brusc filmarea, să știți de ce. Până acum locul pare impecabil și deosebit. Este exact așa cum este prezentat și pe site. Ne-am propus să ne relaxăm astăzi, mai ales după drumul lung pe care l-am avut până aici. Știu că am închis camera brusc la Aquadom, au venit cei de acolo și ne-au rugat să nu filmăm și bineînțeles că le-am respectat cererea. Dar ca impresii își merită fiecare bănuț. Priveliștea din bazină este absolut superbă. Liniștea, condițiile de curățenie, toate sunt la superlativ. Unii se plâng că apa ar fi rece, dar trebuie menționat că sunt mai multe tipuri de bazine. Și noi ne-am păcălit la început cu unele mai reci, dar când am ajuns la cele cu apă termală de 37-38 de grade Celsius, a fost absolut perfect. Noi spunem că merită din plin experiența și am fost super mulțumiți de tot ce am găsit acolo. Vă lăsăm câteva imagini spectaculoase filmate cu drona. După câteva ore bune de relaxare la Aquadom, mai exact de la ora 9 dimineața până la ora 15, ne-am mobilizat și am zis să profităm de restul zilei, așa că am făcut o scurtă escapadă până în Innsbruck. Innsbruck este capitala Tirolului și e așezat spectaculos între munți, practic oriunde te uiți, vezi Alpii în toată splendarea lor. Ne-am început plimbarea din cel mai iconic loc din oraș, cel mai instagramabil colț al lui Innsbruck și anume aceste clădiri colorate de pe malul râului Inn cu munți acoperiți de zăpadă în fundal. E imaginea aceea pe care o vezi peste tot pe Instagram când cauți Innsbruck și da, în realitate e chiar mai frumosă decât în poze, am putea spune. De aici o luăm frumos la pas către centrul vechi. Nu avem o destinație fixă, ci doar pur și simplu chef de explorat și sincer probabil o să ne oprim în fiecare colț care ne impresionează.
Ne-am oprit pentru câteva minute pe unul dintre podurile care traversează râul In și, sincer, n-ai cum să treci în grabă pe aici. Priveliștea este absolut spectaculoasă. Apa curge liniștită, cu nuanțele ei verde smarald, care pe mine cel puțin mă fascinează, iar în depărtare, munții stau parcă ca niște giganți tăcuți, acoperiți de zăpadă, chiar și acum, în primăvara aceasta târzie. Suntem extrem de recunoscători că suntem aici acum. Nu știu câți dintre voi știți că numele orașului vine de la In, râul pe care îl vedem, iar Bruck înseamnă pod în germană. Practic, Innsbruck înseamnă podul peste râul In. Orașul a fost fondat în Evul Mediu și a devenit rapid un important punct comercial între Italia și Germania, pentru că cele două țări sunt relativ aproape. Imediat după ce am trecut podul și trecerea de pieton, străzile devin mai înguste, pietruite, cu aceste clădiri înalte, decorate, care poartă în ele sute de ani de istorie. Unele dintre ele pictate cu diferite scene sau forme geometrice, totul pare atât de bine conservat, încât ai impresia că te plimbi printr-un muzeu în aer liber. În Plovdiv am avut același sentiment, pentru că pentru cei care sunteți noi pe canal, vă invităm să urmăriți vlogul nostru din Plovdiv, un oraș antic, incredibil de frumos, cu un centru vechi pietruit, plin de culoare și povești. Este unul dintre primele noastre vloguri, iar privind înapoi, ne place să credem că am evoluat destul de mult de atunci până acum. Dar tocmai asta face parte din Farmec, că am crescut pas cu pas, călătorind și documentând locuri care ne-au rămas în suflet. Trebuie să recunoaștem că ne place tare mult genul acesta de locuri unde fiecare clădire are o poveste, iar timpul pare să încetinească. Nu știu dacă v-ați întrebat sau nu vreodată de ce erau aceste case colorate și frumos pictoate. Însă eu m-am întrebat și am descoperit că pe vremuri casele nu aveau numere, iar străzile nu erau bine marcate, așa că locuitorii identificau clădirile după culori, picturi sau simboluri. Astfel, atunci când își dădeau întâlnire, probabil că spuneau: ne vedem la Casa Roșie sau cu soarele pictat. Pentru mulți erau repere în comunitate aceste case, iar picturile murale sunt tipice pentru zona Alpilor, în special Tirol, Bavaria și sudul Germaniei. Ne apropiem de acoperișul aurit numit și Golden Dachel. Sper că bine pronunț, să nu dați cu pietre în mine. Îmi imaginez cât de frumos poate să strălucească în lumina soarelui. Acest simbol al Innsbruckului a fost construit în anul 1500 la ordinul împăratului Maximilian I și este format din peste 2600 de țigle din cupru placate cu aur și realizate ca un gest de putere și prestigiu. Pentru că, ce credeți? Balconul de sub acoperiș era de fapt loja familiei imperiale, de unde împăratul și soția sa urmăreau turnirurile, paradele și sărbătorile organizate în piața din față. Stau și mă întreb acum, oare câte turniruri și povești au fost scrise aici de-a lungul veacurilor? Chiar, voi ați vizitat acest loc? Mă întreb ce legendă sau coz din Innsbruck v-a impresionat cel mai mult. Lăsați-ne, vă rog, un comentariu. E atât de plăcut să te plimbi printr-un loc încărcat de istorie, unde clădirile gotice, renascentiste și baroce îți spun povești la fiecare pas. Arcadele elegante și fațadele vechi ne fac să ne simțim ca într-o altă epocă. Piața aceasta este cu adevărat vibrantă, e plină de viață, dar în același timp calmă în felul ei. Avem acele cafenele cochete, magazine de suveniruri și galerii din casele istorice care completează perfect peisajul. Iar forfota turiștilor
se împletește armonios cu aerul de poveste și cu muzica live ce răsună discret de la colțurile de stradă. Iarna îmi imaginez că locul devine un adevărat basm, luminat de mii de beculețe și aromat cu scorțișoară și vin fiert. Probabil găzduiește unul dintre cele mai frumoase târguri de Crăciun din Tirol. Poate într-un an reușim să venim și noi să-l trăim pe viu. Trecem și pe lângă coloana Sfintei Ana, care a fost ridicată în 1706 ca semn de mulțumire pentru eliberarea Tirolului de trupele bavareze în timpul războiului de succesiune spaniolă. Ea este realizată din marmură roșie tiroleză, iar numele ei vine de la ziua de 26 iulie, Sfânta Ana, zi în care inamicul a fost învins și alungat din regiune. Iar în vârful coloanei avem o statuie a Fecioarei Maria, care este protectoarea orașului, și ne continuăm plimbarea pe frumoasa Maria Strașe, cu privirea mereu atrasă de clădiri elegante și munți care se zăresc în depărtare. La capătul bulevardului ne așteaptă următorul simbol al orașului și anume Arcul de Triunf sau Triumforte, cum îi spun localnice. Acest arc impunător a fost construit în anul 1765, dar nu pentru a celebra o victorie militară, ci mai exact două evenimente, și anume căsătoria arhiducelui Leopold al II-lea și, ironic, moartea tatălui său, împăratul Francesc I, din timpul festivităților. Astfel, partea dinspre oraș este decorată cu simboluri de bucurie și celebrare, iar partea opusă cu elemente de doliu și reflexie. Destul de interesantă această poveste. Ne întoarcem încet către centrul vechi al Innsbruckului, lăsând în urmă forfota de pe Maria Straße. Clădirile aici se îngustează din nou, arcadele revin, iar sunetul orașului devine mai domol și întâlnim tot felul de clădiri vechi, care mai de care, mai interesante, inclusiv o ceasornicărie veche. Și ne îndreptăm ușor către Domnul Sfântului Iacob. Domul Sfântului Iacob a fost construit în secolul al XVIII-lea.
iar interiorul pare luminos și este o liniște aproape totală, întreruptă doar de pașii noștri ai vizitatorilor. Freștele spectaculoase, pictate de Cosmas Damian Assam, sunt absolut superbe. Ne-au lăsat fără cuvinte. Un adevărat spectacol de culoare și lumină. Foarte frumoasă biserica și mai ales întreaga zi petrecută atât la Aquadome cât și prin Innsbruck. Mulțumim Innsbruck pentru această incursiune în timp, un oraș care știe să-și păstreze eleganța și sufletul viu. Ei bine, dragilor, cam aici se încheie vlogul nostru de astăzi. Ne îndreptăm încet către cazare, obosiți, dar plini de bucurie. Vă mulțumim că sunteți alături de noi în această călătorie. Rămâneți aproape, pentru că în zilele următoare ne așteaptă aventuri deosebite și promitem să le împărtășim cu voi pas cu pas, așa că lăsați-ne un like dacă v-a plăcut vlogul de astăzi și nu uitați să vă colorați viața cu amintiri prețioase. V-am pupat!